cu 2. Cu cât vrei tu? Deși iată că merge. Filmez acum. Aha, ok. Deci este mașina care creează cel mai... Care laterală, vă rog. Fantastic. Ia și că una înapoi, dacă mi-o duci și înapoi. Cred că botul trebuie să meargă. Hai, merge. Hai. Le mai trebuie niște cursuri. Iar invers, dați invers. Amândoi invers. Dă-i Xavier. Dă-i că merge. Cred. Deci este ultima invenție românească. Cine e inventatorul? Inventatorul Drăghici. Am înțeles. În colaborare cu domnul Ervin din Germania. În următoarele 3 luni funcțională perfect. Am înțeles. Deci ați făcut o împrățire între Volkswagen și Opel, să înțeleg. Este Popel. E Deci mașina asta e Popel. Să-mi bag păicioarele dacă nu o pun pe YouTube pe asta. Deci e incredibil. O vedeți pe YouTube. Hai să... E incredibil. Se poate. Hai, Șerifule, doamne, mulțumim de demonstrație. Că ai pus-o doar de formă, nici nu mi-am închipuit că o și... Deci ideea a fost... Dar trage doar Passatul, nu? Nu, merge și celălalt. Și ăsta are motor și trage și... Deci ambele mașini au motoare funcționale. Mânule a fost să bage două mașini pe platforma care o vedeți acolo în dreapta. Am înțeles și nu știa cum. Și asta este partea o mașină și asta a venit să ai două axe să urci ușor pe platformă și restul ce am mai încăput pe lângă. Am înțeles. E incredibil. Mai facem ceva sau o închid? Șeful, mai face ceva sau e gata demonstrația? Nu mai găsești mașalierul? Ei, ăsta micu e expert. Și au folosesc un singur schimbător ambele? Două schimbătoare? Deci e efectiv... Aha. Doar la Passat a făcut să meargă frânele, că au fost tăiate conductele și a făcut să poată să frâneze. Incredibil. Dacă ăștia nici nu demonstrează, a și mai frumos. Da, da, da. Deci acum practic le caută, că am demontat cum are. Aha.
Deci Passat, Opelul merge, opționale, totul e ca la carte aici. E incredibil. Deci aveți două mașini într-una singură. Da. Pentru cine vrea să cumpere, poate să vină aici, încep să îndrăgănești Vlașca. Hai! Ajungi! El este inculpatul, îi mulțumim frumos. O zi bună! Deci, cum vă numiți? Domnul mecanic? Drăgănești, pe Vlașca, județul Teleorman. Am înțeles. Și puteți să invenția. Ok, Să vă și plimbați. vă mulțumim.